Bună dimineața de la aeroportul din Basel, Euro Airport, care, ca fun fact, nu e în Elveția, ci e în Franța. Dar în cam tot aeroportul ai două variante, ieșirea de Elveția sau de Franța. Așteptăm autobuzul. Bine, hai să vă povestesc cum am ajuns aici, dar cred că mai bine facem asta de acasă. Și suntem acasă. Hai să vă explic puțin ce urmează să facem în acest clip. Am plecat în Basel, am cumpărat biletele cu, va fi cu pe ecran prețul. Plecăm 24 de ore. Am plecat dimineața, ne întoarcem a doua dimineață, sunt fix 24 de ore, plus minus. Mergem în Elveția, nu ne luăm cazare, planificăm să vizităm cât mai mult, lucru pe care probabil l-am reușit, dar trebuie să vă uitați la clip ca să aflați asta. Și să vedem practic cât mai mult, fără cazare, stăm pe la aeroport, este un challenge, cred că o să fie o experiență. A fost ceva ce n-am mai făcut până acum și nu știu dacă vom mai repeta. Vedem la final când o să vorbim tot de aici concluziile. Hai să vedem, hai să dăm cu clipul să ne întoarcem în Elveția. Mă rog, în Franța și după în Elveția. S-a luat și biletul de autobuz. E 12,50 € pentru toată ziua prin Basel și împrejurim, deci teoretic venim și înapoi cu el. Și ca în fiecare vlog avem o problemă. Am uitat ochelarii de soare acasă, se anunță 35 de grade și e foarte puternică lumina. Deci apare din nou side quest-ul, să ne luăm ochelari. Să vedem autobuzul. Și aici am plecat spre oraș. Cred că cea mai mare parcare de biciclete pe care eu am văzut-o pe stradă până în acest punct. Ce se întâmplă aici? De la catedrala din Basel sau Basel Musler, whatever. A durat vreo 500 de ani să se facă.
la nici 30 de secunde de catedrală. Ajuns la râul Rin. Vreau să vă zic că mi se pare interesant că trece prin gen 5 țări, prin Austria, Liechtenstein, Elveția, țările de jos și, stați mai și eu pe telefon, Germania și Franța, da. Ați văzut și voi ce frumos se vede râul ăsta, Rin, are gen 1200 plus kilometri lungime și că ar fi una dintre cele mai aglomerate rute maritime. Cam atât ca chestii interesante despre lac. Și aici s-a intrat în zona din spatele catedralei. După care, evident că am continuat plimbarea. Oh, salut! Ghidul vostru turistic. Hai că ghid. Stă la fântâna lui Tinguely. În fântâna asta sunt doar chestii folosite din vechiul teatru. A făcut-o Tinguely undeva prin 1967. Arată foarte interesant. N-am găsit prea multe chestii despre această fântână. Arată bine. Sunt doar niște mașinării. Multe dintre ele provin chiar de pe vremea teatrului. Despre Tinguely se zice că nu prea îi plăcea perfecțiunea, ba din contră, chiar că acesta adora imperfecțiunea. Da, și cum ziceam, aici a fost vechiul teatru din Basel. Sincer, e un loc super bun, având în vedere că e ora 9 și sunt deja 31 de grade. E un loc bun să ne răcorim. Bine, doar prin briză. Da, vreți să vă mint, ar merge sărit o bombă aici. Prea mult stat într-un challenge de 24 de ore strict, așa că am plecat în continuare la plimbare. Pauză să ne luăm SPF. Sau să încercăm. Aici s-a băgat puțin off-road. Plimbatul ăsta pe 30 ceva de grade e rău. Și abia ora 10. Și aici ne-am dat seama că acest oraș este într-o foarte mare renovare.
tot pe drumuri, s-a ajuns la o mică bucată de istorie din Basel. Suntem la Spalentor. Se zice că e una dintre cele mai bine păstrate clădiri încă din epoca medievală și pare că se ține destul de bine. După cum ați văzut și în interior, este în construcții, în renovări. Oricum, în principiu pare că aproape tot acest oraș este în renovări, în lucrări. Se construiește, se renovează. Iar noi mergem să mai vizităm. Ați înțeles, da? De acolo. Am ajuns la grădina botanică. Hai să vedem ce găsim pe aici. Și am uitat să vă zic de grădina asta botanică. A fost făcută de Caspar Bauhill. E făcută undeva prin 1859. El o folosea ca propriul său herbar. Își creștea diverse plante și făcea experimente sociale. Și este în Universitatea din Basel. Este parte din universitate. Hai să intrăm înăuntru să vedem ce mai găsim pe la sere. Și această locație este mult mai mare decât mă așteptam. Are multe sere și chiar recomand, dacă ajungeți prin Basel, să dați o fugă pe aici. După care am trecut la parcul de animale din Basel. Ghinionul nostru a fost că, fiind o zi călduroasă, foarte multe animale stăteau la umbră sau se adăposteau. Fapt pentru care nu am putut să vedem chiar toate animalele din acest parc, însă totuși câteva erau pe afară. Cam asta a fost și cu parcul de animale, cu animale. Foarte multe stăteau în interior, nu se vedeau. Probabil și pentru că sunt 7000 de grade. Mergem și noi să ne adăpostim cum au făcut și ei. Ne mai vedem. Pupipa! Welcome to civilization. Da, în concluzie, e prea cald de stat afară, mergem la mall. S-a făcut pauză, nu ne-am mai plimbat, n-am ce să vă mai arăt momentan. E mult prea cald ca să te plimbi. Mai stăm și noi la mall, v-am arătat mai devreme, vă mai arătăm mai pe seară. În continuare 36 de grade. Stăm în mall, așteptăm să mai recolească un pic. Vrem să mai ajungem într-un punct. Vrem să mâncăm și să încercăm să mai explorăm centrul orașului. Nu doar partea de centru vechi, ceea ce ați văzut în prima parte a zilei. Voiam să vă arăt în mall cât de multe steaguri sunt și chestii și mi se pare destul de interesant acest mall. Ce să vă mai zic? Ca prețuri mi se pare relativ decent, la modul că e o apă un franc la supermarket. Sincer, mă așteptam să fie mult mai costisitor. O să revenim și cu prețuri. Probabil o să mâncăm McDonald's. Nu știu încă. McDonald's, KFC, un clasic. Vă anunțăm oricum și eu, vă dați seama că facem și taste test, cum să nu. Dar, overall,
prețurile sunt surprinzător de decente față de ce mă așteptam în momentul în care am documentat și am văzut care sunt salariile medii, care sunt prețurile și costul vieții. E chiar ok. Și aici, după cum puteți vedea, ne documentăm cum ajungem la următoarea locație. Pare că transportul comun se mișcă destul de bine. V-am arătat și de dimineață că am luat 2 bilete pentru toată ziua în toate zonele, inclusiv aeroportul, și ne-a dus undeva la 12 euro de persoană. Și dacă tot vorbim acum, să vă mai zic o altă problemă de care ne-am lovit când am hotărât să plecăm. E problema internetului. Țineți cont că, conform Orange și mai multor site-uri, Elveția nu este în spațiul economic european și nu este nici în UE. Fapt pentru care trebuie la roaming extra, ceea ce înseamnă că trebuie activate funcții extra. Mă rog, n-am avut probleme pentru că am activat un pachet de la operator destul de decent, ne-a dat 3 GB de internet. Pentru o zi, cred că e imposibil să-i cheltuim. Și cam asta a fost. În rest, destul de chill, foarte ordonat. Am sesizat că nu prea au treceri de pietoni și e destul de freestyle totul. Asta o să vă mai arăt în oraș după ce ieșim din nou și după ce se mai domărește puțin căldura. Și încă o întrebare. Am schimbat poziția lavalierei, după cum se poate observa. Lăsați-mi și mie în comentarii dacă ți-a ajuns pe aici, cum se aude. Suitul meu foarte dubios la mine. Câteva ore mai târziu am ieșit și noi înapoi la plimbare. Plecăm spre a 3-a țară pe ziua de azi, mergem în Germania să mâncăm și noi un Mac. După ceva timp de mers, am ajuns la faimosul triunghi. Ce e cu triunghiul ăsta, mă întrebați? E bine, aici sunt 3 granițe. De unde venim noi, Elveția, undeva încolo, în partea stângă, e Franța și undeva înainte e Germania. Cam ăsta e și monumentul. Bine, de fapt, punctul nu e chiar ăsta. Ar fi undeva, nu știu, la 100-150 de metri pe lac, dar simbolul e aici. Plecăm spre Germania, să vedem cât facem și revenim de la Mac cu un meniu bine meritat. Aici deja ne apropiam de granița cu Germania, pe jos. Side quest completat cu succes. Am ajuns în Germania la Mac. Avem 30.000 de pași. E ora 8 și un sfert. Așteptăm să mâncăm. Am comandat ceva mediție specială de workup, whatever. Oricum, când ajunge, facem taste test. Vă arăt. Ne-a costat, nu știu, 15 euro, ceva de genul. Dar sperăm să mâncăm bine. Și doar de asta am venit la Mac, am venit la sigur. Ce să vă zic, și aici e foarte cald, dar e mult mai suportabil comparativ cu ce am trăit în Basel. Ce să ne mai lungim cu vorba, revenim când avem mâncarea.
A venit mâncarea. Ia vedeți ce burgerul ăsta nesimțit. Hai să luăm o gură. 2 la un burger. Cât e cu euro ca asta? E fix Big Mac. Una cu altă carne. Bucăm și un cartof de ăsta. Acum dau noroc cu persoana misterioasă din spatele camerei și ne punem să mâncăm. Noroc! Hai, poftă bună, ne auzim după masă. Și vă dați seama că s-a mâncat tot. Hai să vă arăt și mecul la care am fost. Mecul din Germania. Deci puteți spune că astăzi am fost în 3 țări. Avem 30.000 de pași, aproape 31. Ne pornim spre aeroport. Vă mai dau update de acolo. Și cam atât. Și din Germania, în acel punct, ce era de făcut decât să trecem și în Franța. Și ce credeți, prieteni, s-a ajuns în a 3-a țară. Suntem în Franța, din nou. S-a făcut de aici, de la triunghi, ieșirea către fiecare dintre cele 3 țări. Dar vedeți apusul ăsta și râul, lacul. Și ia vedeți priveliște, Elveția, frumos, au. France. Și eu. Cam atât, mai revenind din drum spre aeroport. Update. E aproape 12 noaptea. S-a ajuns de ceva timp la aeroport. Și acum se așteaptă deschiderea business lounge-ului. Să mâncăm și noi bine așa de dimineață și după să plecăm înapoi la București. Cam atât. Vă mai dau update dacă se mai întâmplă ceva interesant. Bună dimineața! Ora 6 și ăsta e view-ul nostru de la Business Lounge, de pe terasă mai exact. Stăm în 2 ore, în 2 ore o să avem zborul, ne vedem de la București. Pe noapte n-am avut ce update, vă mai dau că nu s-au întâmplat prea multe. Și în concluzie, au trecut 24 de ore în Basel. Ne-am întors acasă, suntem tot aici, la birou la noi, lucrăm la acest clip. Și voiam să vă zic părerile mele finale despre experiența asta, cum a fost, dacă aș mai repeta și așa mai departe. Sincer, cred că e o experiență tare pe care merită să o repeți, în mod clar. Este interesant, este obositor în același timp dacă faceți ca noi 36.000 de pași, dar merită și e un challenge, mai ales într-un oraș mic pe care poți să-l vizitezi în 24 de ore. Pe noi ne-a încurcat destul de mult temperatura de afară, în condițiile în care la un moment dat erau 38-39 de grade, era extrem de cald, fapt pentru care am fost nevoiți să stăm ceva timp în mall pentru a ne feri de căldura extremă. S-a văzut și la zoo că animalele se ascundeau, dar overall asta nu e o chestie pe care o poți controla, mai ales că noi am luat biletele cu destul de mult timp înainte. E o chestiune pe care nu prea poți să o anticipezi, cât de cald o să fie, dacă o să fie cald și așa mai departe. Poți să presupui într-adevăr sau poți să intuiești, dar nu ai de unde să știi. Ce să vă mai zic, ca și prețuri, știți că am făcut anterior un clip în care vorbeam despre prețurile din Elveția. Multe s-au confirmat, multe nu. N-am fost foarte curajos, n-am filmat în magazine. Și pot să vă spun, un franc și un pic o apă, într-un oraș ca Basel, mâncarea, sincer, o idee mai scumpă ca la noi. Ați văzut că am mâncat și Mac, bine, Mac-ul l-am mâncat în Germania, la prețurile din Germania. Din nou, a fost 20 de euro o masă de 2 persoane. Nu ar spune că e scump, clar nu. Și nu știu ce aș putea să vă mai spun din experiența despre Elveția. A fost mișto, cu siguranță. Mi-a plăcut țara. Mi s-a părut tare ideea de a vizita 3 țări într-o singură zi.
Și tot ce am făcut cu toți pașii, cu siguranță au meritat și mă aștept ca pe viitor să mai vedeți genul ăsta de vloguri. Chiar dacă nu o să mai filmăm neapărat vloguri, o să mai facem genul ăsta de experiențe pentru că sunt foarte tari, poți vizita și practic vezi un oraș nou, de multe ori low cost cum ai și la noi și cam asta e. Dacă ai ajuns până aici, nu pot decât să-ți mulțumesc. Eu am fost Marianus, am filmat acest clip și dacă ți-a plăcut, nu uita să dai un like. În continuare vor urma clipuri atât din studio, mai mult, studio, cât și de pe teren. O să mai luăm vacanțe, o să mai mergem câte o zi, o să facem în așa fel încât să facem cât mai mult content. Iar tu nu uita să rămâi pe aproape, ca să vezi primul clipurile astea. Poți să-mi lași în comentarii orice idee ai, încercăm să le facem, vedem cum putem să ne organizăm. Și încă o dată îți mulțumesc și îți urez o zi deosebită. Toate cele bune!